Ziua, o să vă prezint pe scurt modificarea unui aparat de sudură tip transformator într-un aparat de sudură tip curent continuu. Dar mai întâi aș vrea să vă atenționez că aceste lucruri pot fi periculoase, pot duce la electrocutare sau chiar moarte, iar dacă faceți aceste modificări, faceți pe proprie răspundere. Aș recomanda, dacă nu aveți minime cunoștințe despre electricitate și electronică, să vă gândiți de două ori. Ok, deci ăsta e aparatul, e un MiG 130, marca Intensiv, o chinezărie de pe EMAG la 300 și ceva de lei. Am mai cheltuit încă în jur de 100 și ceva de lei pe componentele pe care le-am folosit. În principiu ar fi puntea redresoare de 150 de amperi, pe care am cumpărat-o de pe AliExpress. Ar fi condensatorii ăștia doi. Sunt condensatori pe care i-am cumpărat de la cineva care se ocupă cu bobinaj de motoare și alte chestii. Deci sunt la mâna a doua, dar sunt foarte buni. Ăsta de sus e făcut în Anglia. E un condensator de 22.000 de microfarads la 63 de volți. Curent continuu. Ăsta de jos e, cred că, făcut în America, dar e pentru 40 de volți, 10.000 de microfarads, dar din păcate ăsta s-a umflat. Se pare că, nu știu, ori e prea bătrân, ori nu rezistă la tensiunea de ieșire a transformatorului, deci din secundar, care e de undeva la 30 de volți la mersul în gol. Ok. Am mai cumpărat o rezistență. Din păcate n-am găsit o rezistență, din câte am văzut să cam folosesc rezistențe cam până în 1000 de ohmi. Asta e de 10.000 de ohmi, deci să descarcă mai încet condensatorul. Și am mai cumpărat un radiator. Asta a fost chiar ieftin, a fost vreo 8 lei, pe care l-am tăiat în două. Jumate l-am pus pe puntea redresoare, jumătate l-am pus pe cealaltă jumătate pe rezistență. Puntea redresoare, adică radiatorul l-am montat cu un șurub, l-am lipit de carcasă cu un șurub. Ok. Așa, deci, ca o operație am secționat cablul care vine din transformator, din secundar. L-am secționat, cablul e din aluminiu și l-am secționat după conexiunea, e conectat cu o șufă sau conector, nu știu cum se numește, de partea care merge la pistolul de lipire și la cablu de masă. Deci l-am secționat în partea de cuplu, deci după conexiune. Așa, pentru că mi-a fost mai ușor după aia să fac conexiunile între conectori de cuplu. Ok, asta contează mai puțin. Deci, cele două ieșiri din transformator le-am pus la intrările de curent alternativ din punte. În partea asta, aici sunt amândouă. Iar pe partea de ieșire de curent continuu, le-am conectat la masă, așa, și pistolul de lipire. Minusul l-am conectat la pistolul de lipire, plusul la masă. Deci din puntea redresoare, plusul merge la masă, minusul la pistolul de sudură. Totodată, condensatorul se montează în paralel cu puntea și cu cele două cabluri, masa și pistolul. Plusul de la condensator de aici coboară prin cablu la plusul în puntea redresoare, iar minusul la fel merge în minusul din puntea redresoare. La fel, aici așa am două cabluri care leagă în paralel redresorul, rezistența. Totodată am încercat să fac un filtru, practic o bobină, deci cu un magnet circular am rotit conductorul care merge la pistolul de sudură. Cam asta ar fi în mare
modificare. O altă modificare ar fi cleștele de masă. Cu 19 le-am cumpărat de la Dedeman, un clește care pare mult mai solid și are, în primul rând, avantajul că are o deschizătură mult mai mare decât cel original. Așa. Asta ar fi partea cealaltă a aparatului. Aici se vede mai bine secundarul din transformator. Așa. Și condensatorul și rola de sârmă.